ce e Twinning? Pentru că reprezintă o reală oportunitate de a inova actul didactic, de a colabora, de a învăța, de a împărtăși, precum și de a învăța pe elevi să învețe cu plăcere. Proiectele Twinning reprezintă o punte virtuală între școlile europene. Pe fiecare proiect de Twinning finalizat rămân cu aceeași impresie bună. Pe Twinning m-a învățat să comunic cu elevi din alte țări și să îmi fie apreciată munca. Twinning este o dezvoltare personală. Pentru mine Twinning este o experiență nouă, captivantă și interesantă. În cadrul acestui proiect am avut posibilitatea să colaborez cu tineri din alte țări. Datorită Twinning-ului am descoperit o altă latură a matematicii și mi-a dezvoltat nivelul conversațional. Îi mulțumesc foarte mult doamnei Ludmila Cojucari pentru că m-a invitat în acest proiect. Twinning este un proiect internațional ce ne arată frumusețea matematicii. Aceste proiecte m-au ajutat să fiu mai creativă cu ajutorul activităților date de coordonator, dar și am întâlnit persoane din diferite țări pe acest drum. Proiectul Twinning este un copac cu multe ramuri ce descriu exemple de matematică în viața de zi cu zi. Este o plăcere și în același timp un lucru interesant să colaborăm și să cooperăm cu colegi din toată Europa. Twinning ne-a învățat că colaborarea și cooperarea de la distanță nu este imposibilă. Twinning este proiectul la care am lucrat cu dibăcie și cu iscusință. Este un scop împlinit. Twinning este platforma prin care putem învăța împreună cu elevi din alte țări cu interese comune. De asemenea, ne ajută să ne expunem gândurile ușor. Twinning este un capitol nou din viața mea. Este o experiență deosebită în care m-am putut dezvolta, dar și perfecționa în mai multe domenii. În cadrul acestui proiect am putut colabora cu diferiți elevi, am putut crea, dar și trăi momente excepționale. Proiectele Twinning m-au ajutat să creez un nou început. De când sunt parte din această platformă, am cunoscut mai multe persoane decât credeam că este posibil. Și am rămas cu experiențe minunate și amintiri incredibile. Twinning te poate schimba. Participând în proiectele Twinning am învățat foarte multe lucruri noi, am studiat despre diferite ramuri ale matematicii și am utilizat diverse programe online, cum ar fi GeoGebra. Este o mare plăcere să fiu implicat în acest proiect, anume deoarece pot să-mi fac prieteni din diferite colțuri ale lumii. Am o impresie bună despre proiectele Twinning, deoarece mie îmi plac activitățile extracurriculare. După părerea mea, aceste activități unesc comunitatea. E posibilitatea de a face cunoștință cu noi persoane și cu matematica, oferă oportunitatea de a te dezvolta învățând. În timpul participării la Twinning am aprofundat limba engleză, matematica, IT-ul cu ajutorul utilizării a noi platforme digitale. Twinning, o nouă posibilitate a te dezvolta colaborând. În urma proiectului Twinning am învățat lucruri utile și interesante, am făcut cunoștință cu matematica dintr-un unghi diferit, am avut posibilitatea de a lucra cu colegi din alte țări, ceea ce a făcut totul o activitate mult mai interesantă. Twinning, o oportunitate unică de a învăța. Twinning pentru mine reprezintă relația dintre comunicare și exersare. Am învățat foarte multe lucruri noi pe parcursul acestor 3 ani, precum exersarea cu noi platforme digitale, lucru în echipă și comunicare activă. După ce am participat în aceste proiecte Twinning, am învățat să creez mai multe lucruri. M-am întâlnit cu multe persoane din străinătate și am învățat să colaborez cu ele. Twinning-ul este o oportunitate foarte mare pentru mine și este exemplul perfect că învățarea online este eficientă și captivantă. Twinning este factorul ce unește numeroase țări, este cheia comunicării și socializării. Twinning este o comunitate. Twinning este o colaborare dintre elevi și profesori din diferite țări cu diferite culturi și o altă formă de gândire. Este o bună posibilitate pentru un schimb de experiențe și mărirea cunoștințelor în câmpul profesional. Twinning este o colaborare eficientă dintre țările europene. Pentru mine, proiectele Twinning înseamnă comunicare, colaborare, experiență unică și inedită. Datorită proiectelor Twinning am avut o oportunitate deosebită de a mă dezvolta în domeniul IT și de a coopera cu colegii parteneri.
eTwinning este un program educațional care pune la dispoziția tuturor elevilor și a cadrelor didactice un mediu virtual și instrumente online pentru dezvoltarea personală. Portalul eTwinning este disponibil în 25 de limbi europene și oferă oportunități deosebite oricărui elev să se găsească ca partener pentru aceste proiecte, să participe în grupuri, ateliere de lucru și evenimente online. Este o platformă mare, ea ne pune la încercare, lucruri frumoase să realizăm, eTwinning platforma care utilizăm. Timpul petrecut aici ne învață lucruri noi și multe. Cu toții împreună, mari și mici, munți de cunoștință ajung să se rezulte. Weekendurile le-am petrecut, multe sarcini am făcut. Cu diferite țări am colaborat și multe jocuri am jucat. Ingenioși noi suntem, multe chestii ne creăm, învățăm și exersăm, multe lucruri să învățăm. Noi eTwinning folosim și savanți descoperim. Matematica o învățăm și cu drag ne dezvoltăm. Noi eTwinning explorăm și cu drag participăm, comunicăm, colaborăm și împreună cooperăm. Inspirație suntem, lucruri bune ne creăm, colaborăm și învățăm și eTwinning reprezentăm. Noi, copii ingenioși, matematica o învățăm coreoși și eTwinning participăm, cu drag colaborăm. Goluri multe noi avem, multe lucruri să creăm, să ne dezvoltăm gândirea, asta ne este menirea. Beneficiile platformei eTwinning pentru elevii implicați în acest proiect online de învățare, prin colaborare la nivel european, sunt foarte mari datorită unor factori cum ar fi oportunitatea de a interacționa cu elevii și profesorii din alte țări europene, suport didactic și tehnologic, instrumente inovatoare de lucru, abordare inter- și transdisciplinare a temelor alese, munca în echipă, stimularea interesului și a gândirii critice.